Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! După o săptămână aproape o săptămână de când n-am mai făcut etalări, m-am întors, am simțit nevoia să stau un pic relaxată și mai mult timp cu mine. A intrat Neptun în berbec, ce să facem? Asta este, mă ia așa din start să mă conectez din nou cu esența mea. Astăzi vin către voi cu această minunată etalare, surpriza și provocarea lunii aprilie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rag. Provocarea pentru voi, o provocare, 5 de bâte, o tensiune, poate o tensiune în legătură cu cineva. Aveți păreri diferite, sunteți persoane diferite, gândiți diferit. Unul zice alb, celălalt înțelege negru sau invers. Există o tensiune de neînțeles. Mie place să spun cinciului de bâte așa vorbind mai din topor, așa, mai popular, o ceartă tâmpită. Ne certăm ca chiorii pe degeaba, nu știm de ce ne certăm, dar ne certăm. Provocarea este această tensiune. Hai să vedem cu ce vine. Pași de cupe. Unii dintre voi poate din cauza copiilor. Împăratul. Din ambiție, din ego. Judecata. Și turnul. Ia uite cât ai iluminare aici. Marea preoteasă. Foarte interesantă energia. Ok, dacă provocarea vine din punct de vedere al certurilor tâmpite sau ne certăm de la copii sau ne certăm din cauza ego-ului, că suntem prea, fiecare o ținem pe a noastră, suntem căpoși aici, da? Foarte multă căpoșenie. Aici poate fi nu neapărat din cauza copiilor, poate fi din cauza unor, nu știu dacă lipsuri emoționale, cât sunt neînțelegeri. Doamne, eu îți spun te iubesc, dar tu înțelegi că îmi place de tine. Da? Eu îți spun ce nevoi emoționale am și tu spui, uite, te-ai trezit la vârsta asta că vrei tu nu știu ce iubire, da? Deci aici sunt niște chestii care, doamne, nu le înțelegem. Eu încerc să spun ceva și nu există maniera ca celălalt să se trezească și să înțeleagă cu adevărat ce vreau să spun. Că e vorba despre lucruri profunde pe care tu încerci să le exprimi și nu-ți ies sau nu te faci înțeles, aici e vorba despre, ok, dacă nu mă fac înțeles, încerc să mă iluminez eu și să văd, doamne, unde greșesc, atenție, pentru că aici nu e vorba despre am căutat mie, n-o dăm papură, aici e vorba despre o chestie așa, că poate eu, în modul meu de comunicare, pentru că cinciul de bât este, bâta e comunicare, da? În modul în care eu transmit mesajul, celălalt n-are cum să capteze mesajul pentru că eu nu vorbesc cu claritate. Eu aici mă da așa, da? Mă fac ca și cum, prin învăluire. Uite așa, că marea preoteasă vine cu învăluire, da? Spun, dar doar așa, bat șaua să priceapă iapa, da? Adică, aici e vorba despre tine, trezește-te. Tu ai aici o durere, o dezamăgire, ceva se întâmplă în tine, ceva te deranjează, ceva te doare, dar nu pui punctul pe i. Ești provocat să spui odată pentru totdeauna așa, răsunător, da? Ce te doare, domne? Zic cu toate cuvintele, nu mai zi prin învăluire, nu mai spune prin învăluire. Îmi vine să spun, ia taurul de coarne într-un fel sau altul, pentru că aici avem multă, cum spun, sentimentul de siguranță. Împăratul este sentimentul de siguranță, de putere personală, în care zic, ok, pe dinăuntru mă simt așa minima cât un purice, că știu că trebuie să spun lucrurilor pe nume. Și aici vorba, ok, ești copil, câți ani ai? Pentru că asta îmi vine să te întreb. Câți ani ai ca tu să transmiți un mesaj cu claritate?
îmi place de tine, ți-o spun, băi, nu mai pot după tine, te vreau, te iubesc, habar n-am, te urăsc, nu te suport. Dar deci aici pune punctul pe ei, nu o mai da în lălăială, nu o mai da prin învăluire, că nu se pricepe, nu pricepe iapa ce vrei tu să zici prin învăluire. Aici pune degetul pe rană și spui verde, alb, negru, verde, roșu, cum crezi tu, ce vrei tu să transmiți, spune odată așa cum sunt lucrurile și cum le vezi tu. Pentru că nu ai 15 ani, ci ai peste 40 de ani aici și împăratul are peste 45 de ani. Sau, cel puțin, este o energie de maturitate, de disciplină și de siguranță, în care, maturitate, în care zic, doamne, stai puțin că am o prestanță, împăratul înseamnă prestanță. Stau și mă învârt, mai stau eu să mai bat acum șaua să priceapă calul, iapa, nu, frate, aici e vorba despre trezirea, pune mâna și spune. Pentru că în momentul în care spunem într-un mod foarte conștient, se clarifică totul, se dispar, pentru că turnul face să dispară orice neînțeles, da? Celălalt pricepe și el în sfârșit, dacă ai de transmis un mesaj foarte clar cuiva, celălalt înțelege și el în sfârșit și se rezolvă lucrurile, da? Vine lumina, vine iluminarea. Da, dacă o mai ținem mult așa și ne ascundem după, hai că îi mai spun și data asta, îi mai dau așa o săgeată sau cum era, da, săgeată, nu? Arunc săgeți ca să văd dacă se prinde, nu faci nimic. Aici e ca și cum distrugi, încet distrugi. Cu cât nu pui degetul pe rană sau punctul pe i, cu atât mai mult distrugi, în loc să construiești ceva. Cam asta e ideea. Sunteți provocați să puneți punctul pe i și dacă e de transmis un mesaj pozitiv sau un mesaj negativ, faceți-o, nu vă mai ascundeți după perdea. Da, hai să vedem surpriza. Interesant. 3 de cupe. Uite că poate faci un chef. Surpriza este socializare, este optimism, este veselie, este celebrare și așa mai departe. Hai să vedem cu ce vine. 2 de monede. Mă uit la voi așa. Pași de spade. Soarele. Și As de spade. Dragii mei, pentru cei care sunteți implicați într-un triunghi amoros, atenție pentru că se află 10 de cupe. Avem cartea familiei, este foarte clar că aici vorbim despre persoane care, wow, ce aduceți? Mamă, n-am mai văzut așa ceva de nu mai țin minte. Ia uite ce energii interesante aduceți în ultima perioadă în relația voastră. Pentru cei care aveți o relație și sunteți într-un triunghi amoros, este foarte clar aici. Aici vedem ultima perioadă, cum a fost o perioadă foarte încărcată, a fost o perioadă complicată, tristă, dureroasă. S-au făcut foarte multe iluzii, poate că unii dintre voi aici, cei care sunteți prinși într-un joc de 3, da, între 2 persoane aici, a fost un mare coșmar ultimul an pentru voi. Deci un coșmar extraordinar de mare, pentru că voi ați trăit între 2 lumi. Ați trăit într-o iluzie, atât prezentă în relația pe care o aveți acasă, cât și în 2 lumi paralele sunt aici. Ați trăit și într-o bulă de visare și în același timp cumva o mare
tristețe, că vai, nu pot să fiu cu persoana pe care o iubesc, habar n-am, mare tragedie aici. Deci, mare tragedie în viața multora dintre voi care ați fost implicați aici într-un triunghi amoros. Surpriza este că dacă persoana de lângă tine cu care tu ești căsătorit, da? Tu ca persoană, dacă nu știa de amantă, e bine să știi că în această lună va afla. Și nu știu dacă neapărat va afla pentru că îi se va comunica, e posibil, poate fi surpriza, uite, vine un prieten comun și îi transmite sau îi dă găsește mesaje pe rețele, cine știe, habar n-am, cumva, prin intermediul unui prieten sau a unei persoane pe care o cunoști în alt grup de persoane, deci e un fel de cacealma aici, cumva, celălalt află negru pe alb de relația ta extraconjugală. Aici sunt dovezi, da? Deci, un grup de persoane îți va oferi niște dovezi care ție sau partenerului de viață, depinde care dintre voi sunteți implicați într-un triunghi amoros aici, că nu are cum să fie doar pentru raci, că vezi, Doamne, ei sunt infideli. Aici vorbim despre tine sau partenerul de viață. Dovezi care să arate că cineva se joacă pe două fronturi. Și aici avem scosul la tablă. Deci aici e nevoie să se pună cărțile pe masă, aici cu adevărul, aici nu se mai poate evita. Da, e ca și cum ce se mai... Pentru că dacă aici în provocare este ne învârtim în jurul cozii și bat șaua să priceapă calul, da, cum am zis mai devreme. Dacă am ținut-o pe a mea, eu o țin pe a mea, celălalt o ține pe a lui și aici vorbim despre, Doamne, nu știu, triunghi amoros, dacă vorbim despre asta, celălalt zice eu știu sau simt că mă înșel și tu nu e adevărat și bla bla bla, sau invers, da? Tu îi spui partenerului și el zice nu e adevărat, nu te înșel, e bine, nu va mai exista niciun fel de dubiu. Surpriza e, pregătiți-vă, pentru că, indiferent că vorbim despre faptul că vă duceți la o petrecere, nu știu, uite, vine primăvara, vine Paștele, da? Acum în aprilie. Și, uite așa, în acel grup comun apare cineva care vine și zice, păi eu știu că al tău, am dovezi, uite, ți arăt, cu tare. Și aici se scoate la tablă, adevărul trebuie scos la suprafață. Ca să fie eliberat, rezolvată treaba, ca să nu mai ținem aici la vrăjală că nu și nu, da? Cam asta este ceea ce vedem, wow! Da, dacă nu e vorba despre un triunghi amoros, cu toate că aici se vede destul de mult, cu foarte mare claritate, aici vorbim despre surpriza pentru unii dintre voi, poate fi, hai să zicem, băgarea într-un triunghi amoros, de ce nu? Vă duceți la o petrecere, începe să vă simțiți atrași. Aici avem conotații de doi, aveți două persoane care vă atrag foarte tare atenția. Poate aici nu vorbim despre cei care aveți o relație, ci vorbim despre cei singuri. Vă simțiți atrași de două persoane și aici este vorba despre ok. Într-un fel sau altul ți se spune stai un pic și tu mai atent, fii mai reticent, nu mai fi atât de deschis, hai să mă bag în două relații dintr-o dată, da? Fii coerent, fii lucid, încearcă să discerni care este persoana cea mai potrivită pentru tine, pentru că aici avem conotație de o relație frumoasă care poate începe pentru unii dintre voi. Singurul lucru care le-aș spune este dă-i drumul odată acelui trecut sufocant sau acelor relații dezamăgitoare pe care le-ai avut,
Da? Deci aici vorbim despre această conotație pe care am spus-o mai devreme. Închide capitolul trecutului, pentru că aici e ca și cum, da, ce a fost, asta e, toți am suferit într-un fel sau altul în această viață, unii din punct de vedere al iubirii, alții din punct de vedere, habar n-am, emoțional, cu multe traume și așa mai departe, însă e ca și cum se spune, ce a fost, a fost. Important e ce e de acum înainte sau ce va fi de acum înainte în viața ta. Cam asta este ceea ce ne transmit aceste cărți. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare. Ceau!